O să simt la jos. La bun, hai! Dar de ce tremură? Ei, tari, mami, tiră-ți Doi metri sau anul! Hai, rapida, rapidul! Vai din mine și din mine când ți-am stat la mortăciuni. Marcela nu te îmbura. Numele tată pe tata nu te îmbura. Că e un an de când nu știu să te îmbracă, te împodobesc. Ia frumos că dat roată și din la bulibat îndată. Poate ți-a jocea fata educată, cu înaltă și frumoasă. Și în viață cu curvată, s-a pus bunicul înalt. El nu te-ai dat peste nume, să treacă veche cu bunica accelerată. Da, păi, verdișul, hărbuza, ai găsit de staritul. Da,